ascultă-mă acum, urmărește a doua idee, că e puternică. Domnul mi-a vorbit în ideea aceasta și nu mi-a vorbit. Am trăit-o, lăudat să fie Domnul. La Gabata, n-ai dreptul să-ți aperi dreptul. La Gabata, lângă Mântuitorul nostru, chiar dacă ai dreptate, n-ai dreptate să te aperi singur. La Gabata, lângă regele nostru, slăvească-se numele Lui, învăț, chiar dacă am dreptate, n-am dreptate să mă apăr. Tac și taci. El, marele neprihănit, avea tot dreptul să judece nu numai pe Pilat, nu numai Ierusalimul și farisei și cărturarii, ci pământul întreg. Cu dreptul în mână, cu dreptatea în viață, cu sfințenia desăvârșită, tace! Noi greșiți, vinovați, păcătoși, nedrepti și vorbim! Și dăm din gură și strigăm ca farisei. Am rămas surprins când am citit aceste două afirmații din Luca și Matei. Că ăștia care-s vinovați strigă mai tare. Ăștia care știu că am dreptate și nu vorbesc, tac! Ăștia care-s vinovați strigă mai tare, conform Matei în primul rând și apoi în Luca. Le spune Pilat, vreau să-i dau drumul. Păi nu, răstignește-l. Și ei spun, versetul 22, 27 cu 22, dar ce rău a făcut? Că vreau să-i dau drumul. Dar ce să fac cu Iisus care se numește Hristosul? Dregătorul a zis, i-au răspuns, să fie răstignit. Bun, dregătorul a zis, dar ce rău a făcut? În momentul când el întreabă oamenii ce rău a făcut, trebuia să vină cu vina. Dar ei, spune Biblia așa, dar ei au început să strige și mai tare. Mai oameni, dar nu v-am chemat să strigați. V-am chemat să-l condamnați, ce vină aveți împotriva lui. Și de unde că ei să fac pe ureche și strigau și mai tare? Am învățat în viață că oamenii vinovați strigă cel mai tare. Oamenii care merită condamnați vorbesc cel mai mult. Au strigat și mai tare, și mai tare. Și Biblia spune în Luca, pentru că ăștia se completează evangeliștii. În Luca, capitolul 23, versetul 23. Dar ei strigau în gura mare și cereau de zor să fie răstignit. Și strigătele lor și ale preților celor mai de seamă, Biblia spune că au biruit. Matea la inimă această afirmație. Strigătele oamenilor vinovați s-au biruit. Cum vi se pare? Condamnații au strigat tare, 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 tare până au biruit. Și Iisus tace. Are dreptul să se apere și nu se folosește de dreptul lui. La Gabata învăț de la Hristos, ca să nu mă apăr singur. Înveți de la Hristos să-ți încredințezi dreptatea în mâna lui Dumnezeu.